Te salut, Costin. Ce mai faci în primul rând? Salutare! Foarte cum e în vacanță? Bine. Foarte bine. Da, sunt în vacanță. Am luat în vacanță prematur. Acum sunt liber de contract pentru că am reziliat cu echipa la unde m-am activat ca antrenor. Și profit de această perioadă să mă duc să văd meciuri și să mă destresez, să mă relaxez. Nu e puțin ciudat? Să n-ai treabă în fiecare zi? Da, pentru că în ultimii 2 ani am avut treabă aproape în fiecare zi, în afară de weekend. În rest, așa era și ca fotbalist. Era și o perioadă în care îți căutai angajament. Și cât reziști departe de fotbal? Păi nu rezist. Că deocamdată sunt cu ochii pe meciuri, pe televizor. O să mă duc și la anumite meciuri pe care urmează. N-am cum să nu mă implic în fotbal. Bănuiesc că nu ratezi derbiul din Giulești de duminică seara, nu? Nu, în niciun caz. De-abia aștept. Cu siguranță că vom vedea un meci foarte frumos și sper eu un Rapid care se redresează. Ce crezi că s-a întâmplat cu Rapid în ultimele meciuri? Păi ce se întâmplă? Au avut o perioadă, într-adevăr, o perioadă mai grea, nefastă. Cred eu că intervine această perioadă în sânul fiecare echipe de-a lungul unui sezon. Da, un sezon. E normal pentru că Rapidul se bazează foarte mult pe jucătorii cu experiență și până la urmă și ei sunt oameni și au și nevoie de odihnă. Ar trebui să vină ceilalți foarte tare din spate să emită pretenții pentru un nume important în istoria Rapidului. Îți vine să crezi că Săpunaru are 39 de ani și joacă în continuare? Nu îmi vine să cred, îți dai seama, Săpunaru ne știm de când am început fotbalul și mă bucur că activează și chiar l-am sfătuit să nu se lase de fotbal, pentru că încă poate să joace foarte bine și la acest nivel. Dar numai că ar fi trebuit să aibă un backup destul de important la Rapid și jucătorii cei mai în vârstă ar trebui să aibă jucătorii valoroși în spate, care oricând poate să intre să joace în primul 11. Pentru că nu te poți baza un sezon întreg numai pe jucătorii cu experiență. Mai ții minte ce făceai acum 13 ani alături de Săpunaru, printre alții? Da, știu despre ce vorbești. Acum 13 ani câștigam 5-1 în Giulești contra Stelei. Se numea Steaua atunci. Steaua, da. Actuala FCSB. Actuala FCSB, da. Cum a fost acel meci, a fost un meci pe frumos, teren? Cum l-ai trăit? O amintire frumoasă, un meci special pentru în istoria Rapidului și pentru mine, un meci foarte important. A fost un meci de vis în care ne-au ieșit și ne-au intrat toate fazele bune. Ne-a ieșit un joc foarte bun. Fanii au exercitat o presiune fantastică asupra jocului, iar cei de la Steaua au simțit tot din primul minut. De-aia și la pauză, dacă nu mă înșel, era 3-1. Sau 4-1. 3-1 sau parcă 3-1, nu? 3 sau 4-1. Da. 4-1. Da. Alte vremuri, cum v-ați motivat pentru acel derby? Pe cum să ne motivăm? În primul rând, cu dorința aceasta de afirmare, de creștere, pentru a ajunge cât mai sus în cariera noastră de jucători. Și al doilea lucru, presiunea publicului rapidist care nu te lasă să dormi pe teren și te mobilizează la maxim. Adică îți crește adrenalina în tine. Exista o favorită la acel joc? Mai ții minte? Sau nu e favorită într-un derby? Într-un derby, nu știu, dacă favorită e echipa care joacă acasă, cred eu. Pentru că e un derby și fanii sunt număr cât mai mare la stadion și atunci presiunea este foarte mare pentru adversar. Același lucru crezi că va fi și duminică, chiar dacă FCSB traversează o perioadă mai bună decât Rapid, fotbalistic vorbind? Cu siguranță că va fi un meci special. Nu se compară cu perioada nefastă a Rapidului din ultima perioadă, ultimele 6 jocuri, și nici perioada bună prin care trece FCSB-ul. Este un meci de care pe care și cu siguranță că vom vedea spectacol, iar, cum am spus mai devreme, eu cred că Rapidul se va redresa cu acest meci, pentru că, după cum bine știm, poți să ai un campionat destul de prost la Rapid, dar dacă bați pe FCSB sau Steaua cum era înainte, se iartă tot. Ce părere ai ca antrenor? Ce părere are antrenorul Costin Lazar despre antrenorul Adrian Mutu? Am o părere foarte bună. Este un antrenor care știe fotbal. Este un antrenor care a luat lângă el oamenii
care cunosc la fel de bine fotbalul, sunt foști jucători și a făcut un staff foarte bun, un staff competent, pentru că, până la urmă, stafful se face pe, nu pe relații de prietenie, ci pe competențe fotbalistice. Și a arătat până acum, a arătat foarte bine Rapidul. Într-adevăr, este o perioadă mai grea, probabil unele transferuri nu au fost foarte reușite, dar pe total am o părere foarte bună despre Adi și cu siguranță că nu este el principalul vinovat. Îl vezi și sezonul viitor la Rapid? El mai are contract până în 2025, oricum. Da, eu îl văd și în următorul sezon, cu toate că nu cred că va mai rămâne la sfârșitul acestui sezon. Probabil că va fi ofertat mai mult ca sigur în străinătate, eu așa cred. Și mai ales că e un tip destul de orgolios și destul de mândru, ca să zic așa, și nu cred că acceptă această presiune, zic eu, inutilă acum cu ce au cerut fanii că vor demisia. O parte din fanii au cerut demisia după meciul de la Craiova. Mi se pare normal, pentru că a făcut lucruri foarte bune și mai ales anul ăsta e al doilea an de Liga 1 pentru Rapid, a adus echipa în play-off, în condițiile în care sunt destul de multe echipe foarte bune.